Salutare, eu sunt Dorin. Astăzi vom vorbi despre Mortal Engines. Haideți să începem. Regizat de Christian Rivers, câștigător în 2016 al unui Oscar pentru efecte speciale și bazat pe romanul lui Philip Reeve cu același nume, Mortal Engines este un film pentru și despre adolescenți, în opinia mea. Este practic Twilight-ul mai fără pretenții al acestui an. Cu un buget estimat la $100 de milioane, care majoritatea s-au dus, în opinia mea, în efecte speciale, pentru că în actor n-aveau cum să se ducă. În afară de Hugo Weaving, pe care îl știm din Matrix, V for Vendetta sau Lord of the Rings, ceilalți actori sunt under the radar. Filmul are ceva proaspăt în el. Această prospătură, ca să zic așa, este, în opinia mea, dată de trimiterile pe care acest film le are la tot pasul, trimiteri către alte filme precum Star Wars, Terminator și așa mai departe. Ce mai aduce nou acest film față de filmele din acest an este că în sfârșit nu văd tot filmul într-un trailer. În afară de ideea principală care răzbate din trailerul pe care l-am văzut înainte de a vedea filmul, și anume că e vorba de o societate post-apocaliptică în care orașe, mașini se luptă între ele pentru supraviețuire, avem de-a face în cadrul filmului cu o groază de situații neprevăzute și de twisturi care m-au făcut la ieșirea din sală să declar că am văzut o peliculă peste medie. Adevărat, avem o intrigă puțin mai complicată decât era cazul, totuși este un film ușurel, dar reușește să țină spectatorul într-o tensiune cumva plăcută până la final și faptul că sacrifică din când în când câte un personaj puțin secundar ne face să rămânem cu emoțiile active până la genericul de sfârșit. Singura problemă pe care am văzut-o este cumva aceea legată de predictibilitate, adică atunci când am ajuns să cunosc cumva personajele, să-mi dau seama care ce hram poartă, deja știam grosier, ca să zic așa, încotro se duce filmul. Evident că n-aveam cum să prevăd în detalii amănunțite finalul, dar am cam văzut-o încotro merge. Meritul este inserarea acelor twisturi de care v-am zis. Au fost twisturi pe care nu le-am văzut venind și care au schimbat direcția filmului la un moment dat total. Faptul că a avut momente în care ne-a pus perspicacitatea la încercare e un lucru bun și este unul din plusurile acestui film. Săptămâna trecută am avut parte de două filme, Mortal Engines acesta și Robin Hood. Mortal Engines este distribuit în România de RoImage. Pentru Robin Hood am o recenzie scrisă pe filmshiteatru.ro, dar amicul Vlad de la Recenzii Filme Cinema are o recenzie video pe care vă invit să o vedeți, aveți linkul în descriere. Cam acesta a fost recenzia pentru Mortal Engines. Este un film, așa cum am spus, peste medie, pe care vă invit să-l vedeți, mai ales dacă faceți parte din targetul de care am vorbit mai devreme. Și este un film care merită atenția noastră în aceste zile de vacanță, ca să zic așa. Cam asta este recenzia mea pentru Mortal Engines. Eu sunt Dorin, vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!